Ciao, dragii mei! Mă intitulez Studenta de la Poli, iar astăzi voi aborda o problemă foarte întâlnită. Metoda lui Gauss-Seidel este o metodă iterativă de rezolvare a unui sistem sau o metodă indirectă. Data trecută, după cum bine știți, am făcut o metodă directă, iar astăzi am decis să fac această metodă iterativă sau o metodă de aproximare succesivă. Trăsătura caracteristică a acestei metode constă într-o secvență de operații, în număr mult mai mic față de metodele directe. Este parcursă de mai multe ori, obținând aproximații din ce în ce mai bune ale soluției, până la atingerea unei precizii fixate în prealabil. Foarte bine. Vom începe cu algoritmul de rezolvare a acestui sistem, prin metoda aceasta lui Gauss, sau metodă indirectă, iterativă, cum doriți să o numiți. Bun, voi nota pe pași pentru că are mai mulți pași. Este un algoritm destul de nu chiar dificil, dar este puțin mai mult de lucru la el. În primul și în primul rând, trebuie să verificăm dacă acest sistem este corect scris, legată de partea de convergență. Deci, prima dată trebuie să luăm pe linii, cum sistemul are 3 linii, linia 1, linia 2 și linia 3. Ok. Trebuie să verificăm dacă primul element al liniei 1 este mai mare sau mai mic decât suma celorlalte elemente în modul. Păi, 2, cum este față de în modul 12 plus 1, adică se ia coeficientul din fața aici, bineînțeles, că ar veni minus 12 plus 1 egal cu modul din minus 11, care e 11. Păi 2 este mai mic. Dacă este mai mic, trebuie să știm că aici nu este bine, trebuie să inversăm ceva la un moment dat. Linia a doua trebuie verificat din nou. Acum pentru al doilea element. Cum este 4, coeficientul lui x2, față de 11 plus 3. Clar, mai mic, din nou. Nu e bine. Bun. L3. Avem pentru x3, adică pentru 9. Cum este 9 față de, din nou, pun în modul că e minus și poate vă încurcă 3 minus 1. Păi este mai mare, bineînțeles, aici este corect. Pentru a nu ocupa spațiu din planșă, o să șterg această reprezentare și voi pune câte un X pentru liniile care nu sunt bune și văzut la linia care este bună. Aceste două linii trebuie schimbate între ele. Perfect. Dar acum voi șterge această parte pentru că ocupă spațiu inutil. Bun. Și voi șterge sau voi lăsa aici pasul 1 și voi face o săgeată către această parte. Deci pasul 1 este să verificați cum sunt liniile pe aici și să faceți schimbările potrivite. Voi scrie cu roșu noul meu sistem, pentru că trebuie să schimb liniile, și voi scrie din nou sistemul. Îl voi scrie cu roșu. Încerc să scriu cât mai frumos. Bun. Deci, voi schimba prima linie cu a doua. Plus 4x2 plus 3x3 egal cu 0. Bun. 2. Vom face după aia încă o verificare, dar acum este în regulă.
minus 25 și 3x1 minus x2 plus 9x3, asta rămâne pe loc, egal cu 4. Bun, primul element este 11, 4 plus 3, 7, este mai mic decât 11, este corect. Al doilea element, în modul este 12, nu contează care e aici minus, am spus lucrul acesta, 2 plus 1, 3, clar e mai mic decât 12, deci este corect. Acesta este noul sistem după care mă voi ghida pe tot parcursul exercițiului meu. Metoda de aproximare. Bun. Care este următorul pas? Revin la culoarea mea. Ar trebui de fapt să trasez și o linie. Perfect. O să șterg mai târziu, poate când nu mi-ajunge locul pe planșă, acest sistem vechi, pentru că îl avem pe al nou, nu mai avem nevoie de ele. Bun. Acum, al doilea pas. Așa. Este să scoatem x1 din prima ecuație, x2 din a doua ecuație și x3 din a treia ecuație. Deci, din prima ecuație, x1 este egal cu, trecem totul după egal, adică vine minus 4 x2 minus 3 x3, totul supra 11. Scot și x2-ul din a doua ecuație. Nu simplific nimic când o să fie de simplificat. Nu este interesul meu să fac acest lucru. Ok. După ce se schimbă semnele, puteți să calculați și voi. Plus x3 supra 12, deci este x. Și x3-ul se scrie în acest fel. 4 minus 3 x1 și plus x2. Totul supra 9. Perfect. Bun. Acesta este pasul 2. O să încerc să scriu cât mai clar pe pași pentru a nu pierde absolut nimic. Este totul foarte, foarte important. Este un algoritm pe care pur și simplu, dacă îl veți înțelege, nu veți avea probleme. Pasul 3. Trebuie acum, pentru că suntem la prima iterație, bun, să înlocuim x și din aceste fracții cu 0. Așa e algoritmul, pur și simplu, este x1 la 0 și se înlocuiește minus 4, nu mai are rost să mai scriu, minus 4 ori 0, minus 3 ori 0. Clar e 0 supra 11 va da 0. Dar totuși o să scriu aici. X, sau nu, ar trebui să scriu după prima iterație. La facultate vă veți obișnui pașii să-i notați chiar dacă n-are nicio treabă cu k egal cu 0, fiind prima iterație. Și am uitat să vă spun, la început de tot, se admite o eroare de epsilon, dar mereu am avut o problemă cum să scriu pe acest epsilon, cred că așa se scrie, de 0,01. Deci această eroare se admite. Bun.
Pentru prima iterație. Înlocuiesc aici și bineînțeles că x1 îmi dă 0. Acum că știu x1 0, vin la x2-ul meu și calculez, ar trebui să calculez 25 supra 12, deoarece, cum v-am spus, 2x1 este 2 ori 0 plus x3 care este tot 0. Deci ar trebui să scriu 25 supra 12. Doar că ideea stă în felul următor. Noi, pentru această metodă, avem nevoie de calculele cu virgulă. Deci aveți nevoie de un calculator la îndemână. Asta am uitat să vă spun. Veți avea nevoie de un calculator pe tot parcursul acestei metode. Pentru că fără calculator nu veți reuși. Sunt calcule cu multe numere, cifre după virgulă, cum este acesta 2,083 și contează pentru că, cum am zis eu, că se admite o eroare, păi dacă eu tai din elementele de după virgulă, clar eroarea va crește și trebuie să fac mai multe iterații și calculele vor deveni din ce în ce mai dificile. Bun. Trecem la x3. Ok. 4 minus 0 plus 0, nici nu mă interesează, este 4 pe 9 și scriu aici ca să fie pe înțelesul tuturor. Este 0,444, cam în perioadă, dar am lăsat mereu cu 3 cifre. Ok, acum trecem la a doua iterație, la k egal cu 1. Iar din acest moment calculele vor deveni dificile. Și bineînțeles că veți avea nevoie de un calculator, cum am spus. Pasul 4. Pentru k egal cu 1. O să fac doar încă o iterație, deoarece lucrurile se complică și dacă prindeți ideea de la k egal cu 1, puteți să calculați câte iterații doriți voi. Bun. Voi calcula x1 la puterea 1, cum am scris acolo la puterea 0, dar nu prea avea sens. Iar eu scot în față 1 pe 11 și rămâne de calculat acum, după cum am scos eu fracțiile de la pasul 2, minus 4, o să și scriu, mai ales acum la început să înțelegeți, minus 4 ori x2, cât mi-a dat x2 la pasul trecut, la pasul 3, deci merge cu un pas anterior, da? 2,083 minus 3 ori 0,444 și mi-a dat minus 0,877. Perfect. Trec acum la x2 la puterea 1. Calculăm x2. Scot-o la fel în față 1 pe 12. Și rămâne 25 plus 2 ori x1. Păi x1 l-am calculat adineaori, mereu cu un pas anterior, v-am spus. Și este acest număr. Minus 0,877 plus 0,444 egal cu 1,974. Aici am scris chiar cu 4, dar rămâne cu 3
cifre după virgulă, că deja lucrurile devin și mai complicate. x3 la puterea 1. Scot în față 1 pe 9 pe lângă 4 minus 3 ori 0,877 plus x2-ul, îl vedeți aici. x2-ul mi-a dat adineauri 1,974, iar noul meu rezultat este 0,956. La fel faceți și pentru iterațiile viitoare, deci totul se leagă, nu este nimic diferit. Dacă v-ați prins de la iterația asta cum se calculează, este totul ok. Dar mai avem încă un pas, încă ceva de făcut. O secundă. Bun. Nu cred că este o idee bună. Ok. Aș vrea aici, în colțul ăsta, să scriu rezumatul ca să șterg această parte de calcul. Să pot să calculez aici și erorile, să aveți totul pe pagină. Pentru că puteți da înapoi la videoclip și vă puteți uita. Deci x1 mi-a dat minus 0,877. Perfect. Asta este rezumatul de care am nevoie. Iar aici o să șterg, o să las pasul 4 ca să știți că aici a fost un pas sau îl pun aici pasul 4 și că am calculat aici sau las pe x1 ca să-l aveți totuși. Stați, las. Ok. Așa. Bun. Îl las pe x1 și v-ați prins voi cum se face x2, le aveți trecute și aici, ați văzut anterior și așa mai departe. Acum calculăm erorile. Cum facem acest lucru? E foarte simplu. În modul se calculează x1 minus x0 în modul, pardon. Și avem minus 0,877, le avem și aici și aici, când mi-a dat x1 la pasul anterior. Aici era x1 la 0, ar trebui totuși să le las așa, ca să vă fie mai ușor. Minus 0, este tot minus 0,8777. Asta e mai mic decât epsilon, pentru că am zis că epsilon este 0,01. Acum scădem în modul. Bine, fiind în modul, am greșit eu aici, plus, scuzați, iar asta clar este mai mare decât epsilon. Deci clar nu se apropie de ce am eu nevoie. Trebuie să mai fac iterații. x2, 0. Îl avem aici. x2, 1. Este 1,974 în modul. Minus x2 de data trecută. 2,083 în modul. În modul o să avem ceva cu minus 0,108. Este 0,108 fiind în modul, pentru că ce în modul devine pozitiv. Și ultima eroare de calculat
x3 x3 așa, o să și pe asta să fie, l-aveți aici trecut sau puteți da înapoi la videoclip și veți vedea exact cum l-am și calculat. Minus x3 în trecut este 0,444, iar rezultatul este 0,512. Bineînțeles că trebuie să mai facem alte iterații. De obicei, profii vă cer până la k egal cu 3, să vadă că ați stăpânit foarte bine această metodă. Dar cam asta este în principiu. Dacă v-ați prins pentru k egal cu 1, continuați la fel pentru k egal cu 2. Ce trebuie să scrieți? Scriu aici cu roșu și apoi voi șterge. Veți avea de calculat acum x 1 la 2. Și cum veți scrie asta? Vă veți da tot după formula asta generală și veți înlocui cât v-a dat x2-ul anterior, adică valoarea asta, cât v-a dat x3-ul anterior, adică valoarea asta. Și veți scoate un alt x1. După aia la fel, un alt x2, un alt x3. Și trebuie să vă apropiați de valoarea aceea, marja aceea de eroare a lui epsilon, care am stabilit-o de 0,01. Bineînțeles că după foarte multe iterații poate veți ajunge, depinde de sistem. Bun, aș vrea totuși să închei cu smiley face-ul pentru că sper că v-am făcut să înțelegeți. Și ca o mică recapitulare, deci avem aici, chiar cu galben, sistemul, am zis că știu, dar nu l-am mai șters. Primul sistem, problema, și scrie aici, o să iau un verde că nu se vede nimic. Problema. Asta e problema, mi se dă să folosesc metoda aceasta, trebuie să mă supun. Primul pas, verific liniile, cum am scris inițial, ați văzut L1, dacă e bună sau nu. Cum verific? În modul iau primul element, ar trebui să las aici o linia 1 măcar, că mai am puțin loc. Primul element 2, cum este față de în modul, minus 12 plus 1. Clar, asta îmi va da 11 și este mai mic. Când este mai mic, nu e ok. Am pus și aici x, reprezintă faptul că nu e ok. La fel și la linia 2, nu e ok. La linia 3 e ok. Linia 3 rămâne pe loc, după cum vedeți aici. A rămas pe loc. Aceste două linii se schimbă între ele. Apoi, al doilea pas. Scot x1 din prima ecuație, x2-ul din a doua ecuație, din noul sistem, bineînțeles. Cu vechiul sistem nici nu mai avem treabă, nici nu, poate ar fi trebuit să șterg să nu mai avem nicio treabă cu el, să nu vă influențeze. x3-ul din a treia ecuație, din noul sistem, mă repet. Apoi vin cu iterațiile, unde m-am bâlbâit puțin pentru că am uitat să vă spun că aveți nevoie de calculator. Fără calculator vă este foarte greu să calculați. Și iau pentru x1 la 0, este 0, x2 la 0 mi-a dat atât, x3 la 0 mi-a dat atât. Continui cu iterațiile pentru k egal cu 1. Am scris înainte și x2 la 1 și x3 la 1, dar am șters ca să-mi încapă și acest calcul de erori, care e foarte important după fiecare etapă să facem calculul acesta. Și când ne apropiem de valoarea noastră 0,01, atunci putem să zicem că am ajuns la final. De obicei, profii, v-am zis, vă cer până la k egal cu 3. Dacă ajungeți până atunci la o valoare aproximativă, este în regulă. Dacă nu, mai mult nu vă cer pentru că deja își dau seama că știți algoritmul. Acesta este algoritm. Bun. Dacă v-am ajutat, vă rog să îmi dați un like, un share și un subscribe, să vă ajutați și colegii, pentru că este o metodă importantă. Veți avea ceva de genul la examen dacă mergeți la
o facultate de profil real, mai ales la ceva legat de calculatoare. Veți înțelege mai bine cum merg anumite chestii prin calculatoare și, din păcate sau din fericire, avem nevoie și de mate pentru asta. Iar partea asta de mate nu este deloc complicată, este foarte algoritmică. Dacă înțelegeți algoritmul, nu aveți nicio problemă. Am fost studenta de la Poli, sper că v-am ajutat. Pe data viitoare!